Du-te în Asta e pentru toți cei care cred că în nu poți câștiga. Așteaptă, puiul ăsta costă 1 milion, trece strada și îți înmulțește soldul de 10 ori. Salut dacă ești din România. Dacă ești din România, mă bucur că ești atât de informat cu toate detaliile. În ultima perioadă, internetul românesc a fost asaltat de reclame înșelătoare, realizate cu ajutorul inteligenței artificiale, care pretind în mod fals că ar oferi oportunități rapide de a face bani. Nimic mai fals de atât. Reclame în care este folosită în mod ilicit imaginea mai multor influenceri și persoane publice, care nu susțin și în realitate nu au promovat acest schem, atât din țară dar și din afară, precum cuplul Andrei și Smaranda Șelaru, Silviu Fire, Mădălin Șerban, Neymar, Cristiano Ronaldo, prietena canalului Andra Gogan, iar lista continuă. Ba chiar s-au folosit și filmulețe reale, dar a fost modificat contextul, ca și în cazul reclamelor în care este folosită imaginea lui Sterp Culiță, dar în care el promova cu totul alte mizerii decât calea găinii. Nu uitați-vă aici! Reclamele au ajuns într-un punct extrem de odios, în care utilizatorilor li se spune direct că sunt vai de mama lor dacă nu intră în această schemă online. Ești un adevărat prost dacă nu știi cum să transformi 5 euro în 30.000 de euro. Mai departe, minciuna este dusă la extrem prin afișarea unor rezultate fabricate, complet nerealiste, prezentate ca fiind obținute în doar câteva secunde. Salut! 100 de euro sau încerci pentru a câștiga mai mult? Prefer 100 de euro. Ok, poftim. Mulțumesc! Cu drag. Următorul. Salut! E 100 de euro sau încerci 2 pentru a câștiga mai mult? Hai să încercăm jocul. Ok, perfect. Uite, ai câștigat 3200 de euro. Nu, n-am câștigat. Da, ai câștigat. Da, ai un cont Revolut să-ți trimit banii? Acum, Calea Găinii este un joc online pe care îl găsim pe mai multe site-uri de păcălele, în care ideea e simplă, ești un pui și trebuie să treci strada nevătămat. Și după cum e și fresc, eu unul îl consider o mare mizerie care trebuie evitată, la fel ca orice ține de această industrie. Dar problema în cazul de față nu e asta. Este că reclamele pe care vi le-am arătat duc preponderent fie către site-uri nelicențiate sau dubioase, fie către aplicații și mai dubioase, care de fapt n-au nicio legătură cu jocul în care trebuie să ajuți găina să treacă strada. Deci reclamele nu ne direcționează înspre același loc. Așa că le-am luat pe rând și am vrut să văd cum stă treaba. Încă din start am intrat într-o gaură de iepuri și am rămas uimit de absurdul situației. O să vedeți de ce în minutele care urmează și nu v-ați fi așteptat nici voi la acest aspect. În reclamele false AI cu Sterp Culiță, utilizatorii erau direcționați către un site care în prezent este inactiv, dar care la momentul verificării afișa o pagină falsă ce simula un joc cu calea găinii. Ca să vă fac un rezumat, intrai pe site, apăsai o singură dată pe ecran, puiul de găină făcea un pas și apoi eram felicitați și anunțați că am primit 1500 de euro și alte beneficii, așa, de bun venit. Apoi eram redirecționați prin 2-3 site-uri până ajungeam pe un site cu jocuri de ghinion pe care trebuie să ne înregistrăm ca să primim premiul. Dar după înregistrare nu primeam nimic. Nada, era doar o momeală să-ți faci cont, iar ulterior aflai că, de fapt, dacă depui minim 150 de lei, o să primești și beneficiile și banii gratis. Da, cum să nu? Acum, de curiozitate, să văd ce răspuns au pregătit, am întrebat pe chatul de suport de ce se promovează prin reclame false pe rețelele de socializare, folosind pe nedrept imaginea unor persoane publice și mi s-a răspuns că reclamele respective nu sunt pe bune și că nu ei s-ar afla în spatele lor. Acum, site-ul ăsta fusese creat în aprilie 2024 și din mâna de indexări în motoarele de căutare, una este pe un site al unui lanț de pizzerii din Bulgaria. Vedem aici dita mai așa zisa recenzie, chei de nota 4,7 din 5, lapte și miere. Dar de ce este reclama asta pe un site al pizzeriilor? Ce treabă are păcăleaua cu mozzarella și salamul? Dacă dăm click pe fără categorii din care face parte acest articol, vedem în această categorie nu doar respectivul articol în care este promovat și prin care a fost indexat site-ul cu păcăleaua, ci sunt 1871 de pagini cu astfel de articole în care sunt promovate astfel de site-uri și asta doar în ultimele luni. O să vă zic imediat ce se întâmplă, pentru că trecem la o altă indexare pe cuvântul cu numele acestui site pe care găsim Calea Găinii, de data asta fiind indexat și pe site-ul Universității de Vest din Timișoara. Ați auzit bine,
Ăsta este site-ul Universității de Vest din Timișoara, este o pagină a unui subdomeniu care în acest moment nu funcționează și prin care era promovat așa zisul site cu jocuri de ghinion. La scurte căutări am găsit și alte indexări pentru cuvinte cheie cu astfel de site-uri dubioase, scrise în alte limbi, tot către subdomeniul CTC-FSP, care este cel mai probabil creat pentru Centrul Tehnologic de Comunicare al Facultății de Sociologie și Psihologie. Situația fiind aceeași ca și în cazul lanțului de pizzerii din Bulgaria. Atenție, mare atenție, universitatea nu are nicio legătură cu asta și nici cei care se ocupă de site-urile ei și nici cel care se ocupă de site-ul lanțului de pizzerii din Bulgaria, nu. Ce au făcut șarlatanii din spatele site-urilor deosebit de dubioase prin care vor să păclească oamenii de bani se numește Black Hat SEO. Să-i zicem SEO spam mai pe simplu. Ambele site-uri rulează pe WordPress. Puteți verifica și voi dacă un site se folosește de WordPress prin site-uri de tipul EasyWP, unde putem observa că atât site-ul lanțului de pizzerii din Bulgaria, Pizzata, folosește WordPress, dar și site-ul Universității de Vest din Timișoara. Putem afla mai multe informații precum tema folosită pe What WP Team is That, unde vedem aceste aspecte. Deci este vorba de o breșă de securitate mai veche, cauzată ori de tema WordPress, ori de către cine știe ce plugin instalat, care fie nu era legitim din start, fie a rămas neactualizat în timp și astfel s-a ajuns la breșa de securitate. Iar scammerii, găsim vulnerabilitățile prin boți care scanează zi de zi site-urile WordPress din întreaga lume pentru a găsi vreo breșă, își fac de cap cu site-urile astea, precum ctcfsp.vt.ro, făcând SEO spam, fie adăugând articole noi, fie luând pagini și articole deja existente și modificându-le, introducând backlink-uri către site-urile cu jocuri de ghinion și nu numai în ele, și mai presus de toate, șarlatanii maschează toată treaba, să apară doar în căutările motoarelor de căutare și administratorii site-urilor să nu-și dea seama de acest aspect. Și o să vă dau și un exemplu de backlink adăugat unui articol deja existent pe ctcfsp.vt.ro. Deși site-ul momentan nu funcționează, l-am luat la rând prin Wayback Machine ca să vă demonstrez acest aspect. În octombrie 2024, pe CTC-FSP, pe o pagină se aduce la cunoștință conferința din noiembrie 2021 despre rolul cercetării și inovării în societatea contemporană, și regăsim textul original pe care îl vedeți acum pe ecran. Ei bine, în mai 2025 vedem că pagina a fost modificată și au fost adăugate noi texte, pe lângă cele existent, unul în engleză în care e promovat un site de pe care îți poți lua scrisoare de la un specialist în sănătate mentală, cum că ai nevoie de un animal pentru suport emoțional, cel de-al doilea text fiind în limba kazahă și se promovează, ce să vezi, un astfel de site cu jocuri de ghinion. Toate informațiile le-am trimis mai departe în detaliu către Universitatea de Vest din Timișoara și către lanțul de pizzerii din Bulgaria. Și dacă treaba nu e suficient de dubioasă, pagina de Instagram a site-ului dubios care s-a indexat ilicit atât pe site-ul universității cât și pe site-ul lanțului de pizzerii din Bulgaria este administrată din Rusia, vecina Kazahstanului, iar pagina de Trustpilot, cel mai celebru site pentru recenzia site-urilor, ne zice că acest profil este considerat nepotrivit pentru Trustpilot, așa că nu-l mai puteți evalua. Recenziile anterioare nu mai sunt vizibile pe Trustpilot. După peste 100 de episoade de hoți cibernetici, este pentru prima oară când văd că Trustpilot a blocat un site din a mai primi recenzii și a dezactivat pagina. Asta cred că spune multe. La fel, din alte reclame false AI de pe internet care mi-au apărut în feed, am ajuns pe site-uri similare acestuia descris, deci n-are rost să le luăm pe toate la rând, că o să vedem probabil aceleași scheme și bizarerii. Trecând mai departe, dacă dăm click pe linkurile din reclame, nu suntem trimiși doar pe site-uri, ci și către aplicații din App Store sau Google Play, care, deși se prezintă a avea treabă cu calea găinii, de fapt nu au. Și în descrierea lor aflăm că de fapt, sunt aplicații care să te ajute să-ți faci liste de cumpărături cu ajutorul AI. De exemplu, aplicația asta are 4 ani de când în App Store și evident n-ar avea cum să aibă legătură cu calea găinii pentru că ea a fost lansată în 2024. Așa zisul dezvoltator nu mai are lansate și alte aplicații, deci nu are niciun istoric, nu are niciun site, că atunci când îmi click pe site-ul developerului ne bagă tot pe pagina aplicației de App Store și atenție, aplicația are doar 2,8 MB. Ca idee, o poză cu motanul meu Muc cel mic, de când l-am găsit abandonat, are tot cam atâția megabytes cât are aplicația asta per total. Aplicația Notes, care e doar pentru notițe, are de 10 ori mai mulți megabytes. N-am la îndemână vreun telefon cu iOS pe care să o testez. În cel mai bun caz preiau datele personale a celor care o descarcă, precum nume, adresă de mail, IP
și se folosesc de ele pe mai departe. Ba chiar între timp alte aplicații promovate tot așa prin reclame false AI de tipul ăsteia au fost șterse de pe App Store. Deci cam astea ar fi, pe scurt, schemele din spatele acestor reclame AI ilicite. Site-uri dubioase, interzise până și pe Trustpilot, comună de indexări false, care îți promit banii dacă te înregistrezi, iar apoi primești ciuciu, vrând să te păcălească să depui tu bani. Cât și aplicații obscure care nu sunt ce se recomandă a fi și în niciun caz nu au vreo legătură cu jocul Calea Găinii. Cam asta ar fi schema, este un mare schem.